Salut și mersi la un nou vlog. Eu sunt Ars Agricultura. Voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Și astăzi o să vă prezint ferma și o să vă o arăt de la început până la sfârșit. Nu uitați la acest video să dați un like, să strângem 1500 de like-uri. O să vă las aici jos Instagramul, intrați acolo. Acolo o să mă vedeți mai des pe story-uri. Pentru că o să mai pun story-uri când o să pun un video nou. Deci stați geană pe Instagram. Acum mi-am refăcut ferma. Erau buruienile cam cât e aia de acolo. Cam atât de mari erau buruienile. Le-am jumulit pe toate. Am făcut aici gardul acesta. L-am făcut. O să rigăm și leul. Așa, am făcut la gardul acesta cel vechi, dacă strâmbam puțin de el, imediat se rupea, așa că am făcut altul nou. Aici sunt porumbii, sunt foarte mari. Aici știți deja că sunt tractoarele, aici e gardul de animale, dar nu sunt animalele, pentru că o să vă arăt imediat unde sunt. Aici este apa, aici sunt silozurile, aici este iarba, solarul și aici, nu știu dacă știți, când am făcut eu pentru cocoșii găinușa aceea, pentru cocoșelul și găinușa aceea, l-am făcut, l-am prejurat aici, dar nu le-am mai băgat aici pentru că dimineața venea soarele și bătea aici în ei, cam până la ora asta bătea în ei și vă dați seama că mureau dacă stăteau atâta timp la soare, făceam insolație. Așa. Hai să vă arăt să vedeți ce este și aici, dar cred că știți. Aici este remorca, pisicul, nu mă lasă deloc să filmez. Bă, zilele la oameni să dea și ei un like, zilele să dea un like. Le-ați auzit? Dați și voi un like măcar. Câte like-uri să strângem pisul? 5.000 de like-uri. Mamă, nu pisul, că e prea mult 5.000 de like-uri. Atunci 2.000 de like-uri. Și 2.000 de că e cam mult, dar încercăm. Deci, ați auzit pisicul să strângem 2.000 de like-uri. El este mereu lângă mine aici. Aici este remorca care iau lemne. Amândouă stațiile de îngrășăminte. Aici este plugul. Aici este semănătoarea, stație de bălegar, remorca de cai, motorul este un Kawasaki Ninja ceva. Ba nu. Uitați și voi cum mușcă pisicul ăsta. Dar te liniștești tu așa, vorbești și tu frumos. Încolo începe să te muști. Stația de erbicidat, celălalt plug, nivelul. Aici este o cușcă de câini. De exemplu, bag câinele acela, de exemplu, dacă vreau să-l pumințesc, îl bag aici, în cușca asta. Așa. Acum punem acoperișul la loc. Așa. Aici știți că este casa pisicului, deci poți să te bagi aici pisul. Hai, bagă-te aici. Hai mă, bagă-te. Uite că nu vrea să bage, dar de fapt el mai stă și aici, mai stă și aici sus. Porumbii, aici știți că era un pod, dar l-am astupat, am pus peste el. Presupun că știți toate tractoarele mele. Acolo este un JCB, clasul, cele două JCB-uri roșii, Dudes Farmul, Fendu, Macaraua, de aici se vede mai bine. Și acolo este un case american. Aici este grămada de lemne, aici am avut grâul, dar la între ei era combina. Și dacă vă întrebați unde este combina, este plecată cu fendul la un băiat. Cât de mari sunt porumbii, deci ca să vă dați seama, aici se termină capul meu, deci aici. Și motul la porumb e cam pe acolo, adică trece de gard. Cred că se vede, stați să vedem. Și
Pam, pam, pam. Aici sunt animalele. Unde am gazonul, aici sunt animalele. Uitați că nu am ce să le fac la tuile astea. Uitați, le ud în fiecare dimineață pe la 7-8 și seara le ud pe la 7:30-8. Dar uite, pe acestea n-au nimic. Uite, asta s-a dezvoltat mult, uite. Și pe cealaltă de acolo. Și aceea de acolo. Și aia nu se mai face. Dar rest, toate am mai scos aici, mai era încă o tuie, dar s-a uscat și am scos-o. Aici încă una s-a uscat și am scos-o. Nu știu ce se întâmplă cu tuile astea, nu habar n-am ce se întâmplă. Aici sunt animalele, toate animalele. Scrieți în secțiunea de comentarii cum să o cheme pe cățelușa asta. Deci, cum să o cheme pe cățelușa asta? Să puțin să se focalizeze. Cum să o cheme pe cățelușa asta? Ce nume să-i punem? Sunt curios să vedem ce nume o putem să-i punem în comentarii. Dar pisicul nu, uite și na, pleacă mă, nu mai da cu ele jos. Așa. Presupun că asta o știți, este... Mă, dar lasă-mă! Sără cu picioarele pe trepied de la cameră. Aici este țapul care l-am luat de la mare. Acolo este oaia pe care am luat-o de la mare și acolo este iar oaia pe care am luat-o de la mare. Și în rest toate animalele le știți. Uitați, deci fiți atenți la pisică. Deci pe unde merg, el vine după mine. Ce vrei, mă? Nu, de mine. Uite. Trebuie să te mututesc acum. Asta vrei tu, a? Dă-mi drumul. Asta vrei, motoceală. Și aici, ca să pot să mă duc la fermă, am un spațiu de 50-60 de centimetri.